Ziua Drapelului Național este marcată de autoritățile publice și de celelalte instituții ale statului prin organizarea unor programe și manifestări educative, precum și prin ceremonii militare specifice. În Argeș, astfel de manifestări au fost organizate doar în municipiul Pitești. Acestea au început cu o slujbă religioasă, apoi evenimentul a continuat în zona centrală a municipiului. Astăzi, 26 iunie, ziua Drapelului Național, cel mai statornic simbol al istoriei noastre, care, alături de imnul de stat, stema țării și sigiliul național, reprezintă însemnele prin care este reprezentată individualitatea și suveranitatea poporului român. Omagierea drapelului vine să reamintească fiecăruia dintre noi valoarea spirituală a acestui simbol național, ce sintetizează întreaga noastră istorie. Constituția României din 1991 prevede că drapelul tricolor este un simbol național, alături de stemă, sigiliu și imn. De-a lungul timpului, toate popoarele au folosit ca mijloc de individualizare și comunicare diverse simboluri devenite apoi însemne naționale. Drapelul constituie, alături de stemă, sigiliu și imn, un semn național prin care este reprezentată individualitatea și suveranitatea unei națiuni. Acesta este simbolul care concretizează realizarea unei idei sau a unor înalte aspirații pe care un stat sau un popor le-a urmărit în decursul vremurilor. Tricolorul românesc a apărut și s-a afirmat ca steag național în primele decenii ale secolului al XIX-lea, având o origine populară românească, iar culorile sale sunt rezultatul unei opțiuni ce vine din vremuri îndepărtate. Drapelul a fost purtat de militarii argeșeni, apoi a fost arborat în acordurile imnului național. Oamenii prezenți la eveniment au putut asculta și un scurt program pregătit de corul veteranilor. Ziua Drapelului Național a fost proclamată prin legea 96 din 1998 pentru a marca data de 26 iunie 1848, când guvernul revoluționar a decretat ca tricolorul să reprezinte drapelul național al tuturor românilor. Albastrul cerului semnifică libertate, galbenul ogoarelor dreptate, iar roșul sângelui frăție.